Neața, neața. Bună dimineața! Constanța, ai vrea cumva să spui tu rugăciunile de început? Din păcate, acum pot doar să ascult. Stai liniștit, ai nicio problemă. Mulțumesc! Mulțumesc că ești aici. Cu mare drag. Aici este marele pământ, plin de miros de tămâie și de pătură de flori acoperit. Mărețul munte cu cele 4 continente purtând soarele și luna ca bijuterie. Mintea mea mi le imaginez paradisul și le oferând doar pe toate ție. Datorită acestei fapte, e ca toate ființele vii într-o lume plină de puritate să locuiască. Idam gururata mandalakam niryatayam. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele fiecărei ființe vii. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele tuturor ființelor vii. Până la iluminarea mea, mă refugiez în Buddha, Dharma și Sangha. Prin puterea faptelor bune pe care le fac, să ajung la iluminarea completă pentru binele tuturor ființelor vii. Next part, I'd like you to imagine that the breath is coming out here. În următoarea parte, aș vrea să vă imaginați că respirația iese pe aici, Because you're pushing it from here. pentru că o împingeți de aici. Okay? So lower belly. Like Partea inferioară a abdomenului, even below your navel, okay? chiar mai jos de buric. So imagine that you are squeezing here and you're pulling in here and it causes the breath to go out like. Deci, imaginați-vă că încordați partea aceasta, trageți pe aici și ajunge aici respirația. The breath comes out here. So it goes up the body, up the spine, and it comes out here, okay? Urcă prin coloana vertebrală și iese prin frunte. So be aware of the tightening your lower stomach. Diamante? Dantian. There's a word in Fiți conștienți de această încordare a abdomenului. yoga also. Există un cuvânt în yoga pentru asta. It's kanda or something. Kanda? I don't know. I'll look it up. Yeah, same thing. Este ceva precum kanda. There's a center here, and you squeeze it in. Există un centru aici pe care îl încordăm And then it forces the prana to come out of your forehead. Okay. și forțează prana să iasă prin frunte. Okay, so you're gonna be aware of the tightening of the lower stomach, lower abdominal muscles, and then Să că fiți conștienți de încordarea mușchilor abdominali that brings the breath out here. Okay. și asta aduce respirația să iasă prin frunte. So we'll do that. We'll do that for the same 5 minutes. Okay. So now you're pressing Vom face asta pentru 5 minute. in the lower abdomen, and it forces the prana out your forehead. Okay. Deci acum încordăm partea inferioară a abdomenului și asta forțează prana să iasă prin frunte. And that's super good for your health. Okay.
It's like really, really good for your health. Și asta face bine la sănătate. Ladies' health especially. Men Mai ales la sănătatea femeilor. also. Și a bărbaților de asemenea. Okay. It does something to you. Okay. Okay. Ready? Sunteți pregătiți? Okay, try not to move, because when you move it disturbs other people. Okay? Ca să nu vă mișcați, pentru că atunci când vă mișcați, îi deranjați pe ceilalți de lângă voi. If your body hurts, tell it to go to hell. Când vă doare corpul, spuneți-i să tacă din gură. Just divorce yourself from the body, okay? Divorțați de corpul vostru. I think if you're really going to meditate seriously, you have to learn to ignore it, okay? Cred că dacă veți vrea să meditați serios, atunci va trebui să învățați să faceți acest lucru. Să ignorați corpul. Your knees hurt or your feet fall asleep, like don't get up fast, right, Hustle? S-ar putea să vă amorțească picioarele sau doare genunchii. În cazul acesta nu vă ridicați imediat. Nu e așa, Haso? But there'll be some pins and needles and pins. And then it goes away, and then you can sit there for 5 hours because you can't feel anything. Vor exista niște dureri, dar apoi trec și apoi poți rămâne în meditație timp de 5 ore. But you got to get through that pins and needles, okay? Dar trebuie să treci prin acea perioadă cu dureri. Okay, here we go. Please don't move. Să începem, vă rog, nu vă mișcați. Find that place in your forehead. Găsiți acel loc în fruntea voastră. Move your focus around until you touch until you feel something that takes your mind deeper. Mișcați-vă atenția prin jurul acelui loc până când găsiți locul care vă duce mai profund. Try higher, try lower, try deeper. Cercați mai sus, mai jos, mai adânc. Keep your eyelids soft, keep your forehead soft. Mențineți-vă ploapele relaxate și fruntea relaxată. If you tighten up, you'll get a headache. Dacă le încordați, o să aveți parte de o durere de cap. And the exhales are coming out now. Follow the exhales out. Long, relaxed exhales. Și acum expirăm. Urmăriți Fang Song exhales. And don't worry about the inhales. Urmăriți expirul și nu vă faceți griji în legătură cu inspirul. And now connect it to your lower abdomen. Și acum conectați-o de partea inferioară a abdomenului. Feel how it contracts and then the prana comes out the forehead. Simțiți cum se contractă și cum prana iese prin frunte. I will stay here for about 5 minutes.
Contract, exhale, contract, exhale. Vom rămâne aici timp de 5 minute. Cortează, expiră. Cortează, expiră. Don't go crazy, just a light contraction. Dar nu exagerați, doar o încordare ușoară.
Okay, you can open your eyes. Să vă deschideți ochii. Can you stand up? Yeah, it's okay. Be careful. Poți să te ridici, te rog? You want to wait for a minute? Okay, just stay there. Now we're going to work on the inhale, okay? Come closer. Acum vom lucra la inspir. And I want you to feel it coming down your back, okay? So there you have two side channels. Și vreau să simți cum îți coboară prin spate. Ai două canale laterale, Here, right? Ida and Pingala. Ida și Pingala. Then I want, when you do the inhale, I want you to feel like energy collecting in your shoulder here, and then it Și când inspir, vreau să simți energia cum se colectează cum se adună în umeri și coboară. it gets thinner and thinner and thinner, and then it connects into the belly and it comes out again. So that Și devine din ce în ce mai îngustă și ajunge în abdomenul inferior și apoi se ridică prin expir. the exhale is coming up through the Sushumna. What's the other name? Expirul urcă prin Sushumna, prin canalul central. Start with DH. Duty, okay. Prin Duti. Avaduti. So it's the exhale is going to come up the middle of the spine, okay? But the inhale, Expirul urcă prin mijlocul coloanei vertebrale, dar inspirul like feel the energy, the prana coming like your shoulder blade is a triangle, right? So it's a little bit wider here. simțiți prana cum vine din locul unde se întâlnesc omoplații And then it gets thinner as it goes down, okay? și coboară pe cele două canale laterale și devine din ce în ce mai îngustă pe cât coboară mai mult. And then your belly pushes it out again. Și apoi abdomenul tău o împinge din nou Okay? prin canalul central. So that's going to open up your two side channels. Asta îți va deschide cele două canale laterale. So the inhale is coming down the Ida and the Pingala, okay? Inspirul coboară prin Ida și Pingala. Inhale is coming down the two side channels. Coboară prin cele două canale laterale. Then down here they connect into the central channel. So Apoi aici jos se conectează în canalul central. when you exhale, your lower belly goes in. Și când expiri, se încordează abdomenul inferior And the breath comes out and then comes out here. și respirația iese prin frunte. Okay? So don't worry about it coming in here or something like that. Nu vă faceți griji să iasă pe aici sau pe aici. You can think of it coming in at the top of your shoulders, okay? And feel it wide. Puteți simți că coboară prin umeri, din umeri And then it gets narrower. și devine din ce în ce mai îngustă pe măsură ce coboară. And then it comes out here. Și apoi iese prin frunte. Okay. All right. Then we have a whole cycle. Like the breath coming in. Și acum avem un ciclu complet. Respirația intră pe aici. And then it's connecting into the central channel and then Se conectează cu canalul central you're pushing. și apoi împingi, încordezi.
and it comes out here. Okay. Și apoi iese prin frunte. Good? Feel okay? Any questions? În regulă? Aveți întrebări? Any questions? Don't get tight here, okay? Don't like... Nu încordați fruntea. No, because when you focus here, it tends to get tight. And then Ideea este că atunci când ne concentrăm în acest punct, tindem să încordăm. you're going to have a headache. Și apoi veți avea o durere de cap. Okay. Question? Which one? It's like you have wings. Este precum ai avea aripi In the back. It's like you have în spate. angel wings. Really, you can Ca și cum ai avea aripi de înger. Serios, poți să-ți imaginezi asta? imagine that. It's very nice. Like you're like, you know, like you have wings like an angel. And Este foarte plăcut. you feel the air, when you breathe in, it's coming here, down, from Când inspiri, vine aici și coboară. like this. Yeah. So don't think two little tiny side channels like that. Think Nu te gândi la ele ca fiind două canale laterale micuțe. broad at the shoulders. Gândește-te lat, precum lat la nivelul umerilor, In the back, and then it collects în spate, pe omoplați și apoi coboară și se adună. down, and then it comes up through the center channel Și apoi urcă prin canalul central and comes out here. Okay? și iese pe aici, prin frunte. So it's like okay, like that. Cool. And you'll find a nice effect on your side channels. Okay. Și veți observa veți observa că sunt afectate într-un mod interesant canalele laterale. And you can think of wings and open your Și vă puteți gândi ca fiind aripi. what do you call shoulder blades? When you inhale, like Și deschideți-vă omoplație. I mean, not so exaggerated. Nu atât de exagerat. Hasa? When you say contraction of the Yeah. abs, Yeah. Când spui încordarea abdomenului, it's just the natural pulling Yeah. with the breath. It's not like Yeah, don't go este doar o contracție naturală atunci când respirăm, nu? but a slight, Dar nu exagerați. just a slight thing, you know. just go out. Este ceva foarte subtil. And this muscle will get stronger. The first few days, it'll Și acest mușchi va deveni mai puternic. feel a little uncomfortable and you'll hurt here. În primele zile vă veți simți un pic inconfortabil și va dura un pic aici. Like, but don't go crazy. The whole thing, never go crazy in meditation. Like, don't. Dar nu exagerați, niciodată nu exagerați în meditație. Okay, because you'll get sick, and Pentru că o să vi se facă rău. something will happen. You'll get Ceva se va întâmpla. constipated. Asta fiți constipați. Maybe some of the 3 retreats. If you misplace the focus, you're like, Mai ales pentru cei care fac retragere de 3 ani. Dacă nu duceți atenția acolo unde trebuie, I can't poop for 3 days. Yeah, exactly. nu mai reușiți să ieșiți 3 zile. No perineum. Yeah, not between your legs. Nu este zona perineală. Not that part. Then you'll get what do you call it? Constipation. Dacă folosești acea zonă, sigur te vei constipat. Okay. So don't try to tighten that. Not perineum. Nu zona aia. Lower belly. We say 4 chun. Abdomenul inferior, noi spunem 4 degete. Chun. 4 chun below the belly button. So
4 degete sub buric. Everybody's belly button is different. Some people here, some people here. Buricul fiecăruia este diferit. Unii l-au mai sus, alții mai jos. So it should be just below your belly button and very gentle. Deci ar trebui să fie chiar sub, la 4 degete sub buric. Okay, if you go really crazy, you're gonna do something. You won't be able to swallow or. Don't go crazy in meditation because you'll hurt yourself. Nu exagerați în meditație pentru că o să vă faceți rău. Then you run around without your clothes on. Apoi începeți să fugiți pe afară fără haine pe voi. We saw it. Noi am văzut asta. You're following your breath with your mind. Say again. You're following your breath with your mind. Yeah, like. Dar îți urmărești respirația cu mintea, nu? Da. Don't pause. You don't have to pause. Și nu e nevoie să faceți pauză între cele două. It becomes a cycle. Okay. Devine un ciclu. But try to feel this thing with your shoulders like angel, really like angel wings. You know? Dar încercați să simțiți acest lucru cu omoplații, cu umerii, chiar precum un înger. Like you're open. Ca și cum deschideți, But not like that, okay? I mean, but dar nu așa exagerat, just in your mind, you're like. doar în mintea ta. Okay. What should be longer, the inhale or the exhale? Yeah, always. Ce ar trebui să fie mai lungă? Deci mai lung, inspirul sau expirul? Expirul. Focus on the exhale. Da, mereu concentrați-vă pe expir. Then you won't go crazy, okay? If you're Apoi nu veți înnebuni. like, Faceți așa, you'll get nervous, and you'll have problems. o să deveniți agitați și o să dezvoltați probleme. It's very sensitive. All this machine is, you can get cuckoo. Okay. Toată această mașinărie este foarte sensibilă și o puteți lua razna destul de ușor. Yeah. Deci atenția ta o urmează respirația. Yeah. Yeah. I'd like you to follow it pretty closely. Dar aș vrea să o urmăriți destul de îndeaproape, If you can. dacă puteți. It's kind of more vague in the back on the inhale. There's just this kind of a feeling of almost like wings opening, you know. Este mai vag în spate, este această senzație precum aripile care se deschid, And then you coboară, press in, and then it comes apoi încordați ușor și urcă out. Okay. și iese prin frunte. Cool. Yeah. So I guess I'm still not clear where the inhale originates. Yeah. So don't think here. Or does it Don't think here. Don't think here. Yeah. Vague, someplace vague behind the back of your. Deci încă nu înțeleg pe unde intră inspirul, dar nu vă gândiți la aceste puncte de pe față, ci gândiți-vă într-un loc vag în spate, în zona omoplaților, Upper shoulders. partea superioară a umerilor. Okay. Can we consider the Svadhisthana as the turning point? Putem considera Svadhisthana ca fiind punctul de întoarcere? I would put it more in front of that, because Svadhisthana is, I see it Aș spune că este mai în fața acestui punct, on my spine. pentru că Svadhisthana este aproape de coloana vertebrală în spate. And I would like you to put it a little forward to that. Și aș vrea să vă concentrați mai în față. Should we, how do you say, feel the
Svadhisthana. No, what I mean is the Yeah, as it comes up. Svadhisthana. Da, pe măsură ce urcă, but in the back it comes up Yeah, the back, in and the it goes spine. up the head and You don't have to think like this. You don't have to think like that. nu trebuie să vă gândiți așa. Just kind of. You can later, but it's easier if you just like. Puteți mai târziu, dar acum este mai ușor să vă concentrați astfel. and it runs from the back, right? Not from front. It's a half inch in front of the spine. Și în spate este la 1 centimetru în fața coloanei vertebrale. This much in front of the spine. Front, you mean? Yeah. What do they call it in medicine? Anterior. Anterior. This side of the spine. În interior, partea aceasta coloanei vertebrale. Yes. I say the chi prana from the two sides and gather in the middle channel Yeah. and the place of the dantian. Yeah. At the dantian, below your navel. Da, la dantien, sub buric, And come down through the root chakra and come to the dantian or directly to the dantian. It comes down. I want you to feel it like this. vreau să simțiți în modul acesta cum coboară. And then, like under the sink, there's hot water and cold water, and they Și apoi știți cum sub chiuvetă există apă caldă și apă rece, connect to the drain. care se conectează la scurgere. Under the sink, it goes like this. So down below your navel, Sub buric, the two side channels connect to the central channel. cele două canale laterale se conectează cu canalul central. Like that. It looks like. It looks like that. You see? Arată în felul acesta. So the two side channels come down, and they connect Cele două canale laterale coboară și se conectează cu canalul central. to the central channel. Okay. Below the navel. Yeah. Sub buric. That's where you're gonna press in. Acolo veți încorda ușor. But don't get too clear on it. Don't make it too complicated, because you'll get a stomachache or something. Dar nu o complicați prea mult pentru că vă va da o durere de stomac. Let it be a little vague. Okay. You ready to try? Inhaling. Sunteți pregătiți să încercați? Angel inhales, Inspir de înger and then focused exhale. și apoi concentrați-vă pe expir. We're not meditating yet. We're just getting ready. Încă nu medităm, doar ne pregătim. Okay, maybe tomorrow we meditate. Poate mâine medităm. Okay. Okay, so we have 2 meditations so far. What's the first one? Avem 2 meditații până acum. Care este prima? Yeah, focus on your body Da, concentrează-te pe corp, like a stone, like a statue. să fie precum o piatră, precum o statuie. That's going to be like 20 minutes. And then this one you're going to Asta va fi cam 20 de minute și apoi cea de-a doua. do, and then I'm going to teach you some O vom face pe cea de-a doua și apoi vă voi învăța Jing meditations today also. Okay. meditații Jing. Ready? Here we go. Yes, please. Yeah. When you were saying that push slightly your lower abdomen, Yeah. does it mean like only you push your belly a bit? No, can I confirm like no perineum, no? Yeah. No muladhara. No perineum. Da, nu muladhara, nu zona perineală. When a yoga teacher says pull your navel towards your spine? Știți, momentele când un profesor de yoga vă spune să vă aduceți buricul aproape de coloana vertebrală? That's pretty much it. Cam despre asta este vorba. Okay.
But don't go crazy because you'll hurt something. You won't be able to poo-poo for 3 days. Dar nu exagerați pentru că veți face mai mult rău și nu veți deveni constipați pe aceea. Okay. Never do extreme things, okay? Just relax. Fang song, fang song. Niciodată nu faceți lucruri extreme. Okay? If you feel nervous, stop. Go for a walk. Dacă vă simțiți agitat, opriți-vă și mergeți și plimbați-vă. If you feel shaky, stop. Go for a walk. Dacă simțiți că tremurați, opriți-vă și mergeți la o plimbare. Continue. Just quit. Right Nu continuați. away. Opriți-vă imediat. Because I have a friend, he's Michael Wick. You know him. He did it wrong. Am un prieten pe numele Michael Wick care a făcut acest lucru într-un mod greșit. In 1972, he's still sick. În 1972 și încă este bolnav. He's still sick. You know him. He's like this, you know. Îl cunoașteți și e foarte agitat, tremură. My lama taught him this thing. Învățătorul meu i-a predat acest lucru. And he said, don't do too hard. And he did Și i-a spus, nu exagera. it too hard. He was in hell. Dar el a exagerat oricum. And he's still sick. Era cu noi la mănăstirea din Howell și încă este bolnav. Okay, how old is he? He's like 70 now. Și are probabil 70 de ani acum. Okay. And he's still a little bit shaky. Okay, so don't go crazy. If you feel anything, stop. Așa că nu exagerați. Dacă simțiți ceva în neregulă, opriți-vă. Make yourself a big popcorn. Faceți-vă niște popcorn. No, oil is very good. Okay, if you feel nervous or something, have greasy noodle. Uleiul este foarte bun. Atunci când vă simțiți agitat, grăsimile vă ajută. Lots of olive oil, lots of, okay? And then everything, Mult ulei de măsline relax. Okay? și apoi vă relaxați. But if you feel like this, then you have to stop. You have to stop. Okay? Go for a walk. Dacă vă simțiți atât de agitat și intens, atunci trebuie să vă opriți și mergeți la o plimbare. To do it to really like got sick or something. He did it for weeks. Dar cât de mult trebuie să facem asta într-un mod greșim ca să ne îmbolnăvim? He did it for 6 weeks or something. El a făcut asta timp de câteva săptămâni, 6 săptămâni, ceva de genul acesta. Without my teacher there. When my teacher went away, he did Fără ca profesorul meu, învățătorul meu să fie acolo. Învățătorul plecase it. My teacher said, don't do it too hard. He did it too hard. și înainte să plece i-a spus să nu exagereze. El a exagerat oricum. I think it was about 2 months. Cred că a fost vorba de aproape 2 luni. So don't worry. In 3 days, you're not going to get sick. Așa că nu vă faceți griji. În 3 zile nu o să vă îmbolnăviți. You might get constipation. S-ar putea să deveniți constipați. Okay, you ready? This is the last one, okay? Sunteți pregătiți? Asta e ultima. Nice angel wings. Aripi de înger And come out through the forehead. și iese prin frunte. And do not wrinkle the forehead. And do not tighten the forehead. Keep it loose, okay? Nu încordați fruntea. And this is just slight, you know? It's like a butterfly. What do you call butterfly? Ude. Ude. Și jos, nu încordați prea tare, este precum un fluture. Okay. There's one coming up in the Jinkanjing. Okay. Breathe down through your wings. Respirați prin aripi. Respirația coboară prin aripi. Press the lower belly. Încordați abdomenul inferior. The exhale comes up to your spine. Expirul urcă prin coloana vertebrală And out your forehead. And just
și iese prin frunte. Just enjoy it, okay? Și pur și simplu bucurați-vă de asta. I'll tell you when to stop. You don't have to worry. O să vă spun eu când să vă opriți, nu trebuie să vă faceți griji în legătură cu asta. I won't leave you here. Nu o să vă las aici.
Okay, you can relax. Open your eyes. În regulă, acum relaxați-vă. Let's do about 10 minutes at diamond cutter. Hai să facem aproximativ 10 minute de Taietorul de Diamante And then we'll take a break. și apoi vom lua o pauză. Michael and Melissa made you green drinks. Michael și Melissa v-au pregătit smoothie-uri verzi, And some OJ and some ginger tea, okay? niște suc de portocale și niște ceai de ghimbir. So we left the Buddha was just going into meditation, right? Am rămas la partea în care Buddha intră în meditație He washed his feet, put away și a spălat picioarele his bowl, and sat down on the cushion that the gods had put there for him. și a pus deoparte bolul și apoi s-a așezat pe perna care îi fusese pusă de către zei On the floor to be humble. pe podea pentru a fi umil. And then the sutra says he collected his thoughts. Și apoi sutra spune că și-a adunat gândurile. Lumbadu Chepa, Sam Lumbadu Chepa, he collected his thoughts. Did you get the text or the sutra? Oh, I did get it, but I didn't have time to print it. Okay, I so like tomorrow. to read it in Chinese, so maybe Saturday have it in Chinese. Can you get it ready for tomorrow? It's hard to do without talking. Well, talk as much as you have to get it done. have it in 4 languages. The Dari fund? Oh, okay. Okay, you guys work it out. Oh, give it to Michael. One of my bosses used to say, do the necessary. Unul dintre șefii mei obișnuia să spună, fă ceea ce este necesar. That's all. He's saying, do the necessary, go out for coffee. Okay. Then what does he collect his thoughts on? Ok, și cum își aduna gândurile? And Master Kamalashila says, on the Dungyun Michepa. Maestrul Kamalashila spune în Dungyun Michepa. So Dungyun means his lineage. Dungyun înseamnă lineajul său. Michepa means it should not be interrupted. Michepa înseamnă că nu ar trebui să fie întrerupt. So his past prayers to come to this world and help people. Și rugăciunile lui anterioare de a veni pe pământ și de a ajuta oamenii. Then, what does the Buddha think about after breakfast? He's thinking, how can I prevent my lineage from being broken in this world? How can I... Și apoi la ce se gândește Buddha după micul dejun? Se gândește cum pot avea grijă să nu întrerup lineajul, continue my teaching lineage on this planet? Because that was what să continui învățăturile mele pe această planetă, I always wanted. pentru că asta mi-am dorit mereu. I wanted to start a teaching lineage, and then I wanted it to continue. Mi-am dorit să încep un lineaj de învățături și apoi acesta să continue. On. So that's his first thought during the meditation. Acesta a fost primul lui gând în timpul meditației. Then suddenly 1,250 monks show up. Apoi deodată 1200 de călugări au apărut. Okay. It's confusing in the Tibetan because it's Tong Yi Yang Apju. Provoacă confuzie în tibetană. So normally how many thousands comes after the thousands, like Getomba? În mod normal, acel termen ar însemna That's not right. Anyway, it's a confusing mii după mii. E un termen care provoacă confuzie. number. It's 1,250 monks show up. Sunt 1250 de călugări care apar. Along with great bodhisattvas, along with a great number of great bodhisattvas. So Pe lângă un număr mare de bodhisattva măreți. So Master Kamalashila, he's like Jetson Copy. He's like, how come he gives the number for the monks, but he doesn't give the number for the bodhisattvas?
Dar Maestrul Kamalashila întreabă, dar cum de ne dă numărul pentru călugăr, dar nu ne dă numărul pentru bodhisattva? You know, why does he say exactly 1,250 monks came, and then he doesn't tell you how many bodhisattvas, and he says, De ce ne spune că au venit exact 1250 de călugări, dar nu ne dă numărul exact de bodhisattva? well, obviously, bodhisattvas having committed to helping all people, some of them are going to be busy out teaching in Kazakhstan or Păi desigur, pentru că unii bodhisattva nu vor reuși să stea tot timpul acolo, să fie plecați prin Kazakhstan să ajute oamenii southern China or, you know, în China de Sud sau the bodhisattvas, because they agreed to help everybody. bodhisattva pentru că au fost de acord să ajute pe toată lumea. We don't know how many are going to show up because Nu știm câți vor apărea, they're out on missions. They're out helping people. pentru că sunt plecați în misiuni de a ajuta oamenii. Monks, these monks are not like bodhisattvas. They just show up. Călugării ăștia nu sunt bodhisattva, deci vin. They live around there. There's 1,250 monks, and Ei trăiesc în acea regiune, sunt 1250 they all came. But the bodhisattvas, some of și au venit toți. them were out on missions to help other people. So that's why there's no exact number for the bodhisattvas. Dar câțiva dintre bodhisattva erau plecați în misiuni să ajute oamenii, deci de aceea nu se știe numărul exact pentru bodhisattva. Then he goes into some cool stuff. If you care about the scriptures, you know, Apoi continuă cu niște lucruri foarte interesante dacă vă place Scriptura. he's writing in Sanskrit, right? El scrie în sanscrită And he gives some comments about why monks are called bhikshu. Okay. și oferă niște comentarii pentru care călugării sunt numiți bhikshu. So bhikshu, say bhikshu. Bhikshu Spuneți bhikshu. means monk, full monk. And that's a female monk is? Bhikshuni. Yeah. Bhikshu înseamnă călugăr și bhikshuni înseamnă călugăriță. So you can't add an I to a U, so you put an N between. Bhikshuni. Okay. So why are they called bhikshu? Then the verb, Sanskrit is built on roots. There's 800 roots. If you memorize 800 roots on the bus going to New York, you can. Sanscrita are 800 de rădăcini și eu le-am memorat pe autobuzul înspre New York. You can generate Sanskrit. It's generative grammar. You can generate Și dacă memorați aceste rădăcini, atunci puteți genera cuvinte, gramatică în sanscrit. the whole language if you know the roots without seeing Chiar întregul limbaj. Întreaga limbă sanscrită. the words. So the bhikshu is normally explained as what? What's big? Bhikshu de obicei este explicat ca fiind ce? Ce înseamnă big? Yeah, normally they say beggar. Kamalashila says, I don't like that. Da, cerșetor. Dar Kamalashila spune, mie nu-mi place termenul acesta. That's not correct. He says bhikshu is a desiderative case of Nu este corect. bhag, which means to share. Bhikshu înseamnă a împărtăși. Or because it means to split, because it means to divide up. So Bhagavad Gita, Părția. Bhagavad, means you have your blessings. You get your share of blessings. Bhagavati înseamnă că ai binecuvântări pe care le împarți. It's similar to Kandan in Tibetan. Okay, like you get your share. So bhaga, the root bhag, which sometimes has a prenasal bhang, Îți primești partea de binecuvântări. means to cut or to divide or to share, and all the words like branch comes from that, which means to branch, and fragile comes from that, and Tăia. Și chiar și cuvântul fragil vine din această rădăcină. Aș continua să termin acest video ca să nu las colegilor sfârșitul unui video să poată să înceapă un video nou. Dacă aveți nevoie să ieșiți, chiar vă rog. and fractiles and franga, the Latin to branch or to break. Vagina comes from that. It means to split, and so Chiar și cuvântul vagin vine din asta pentru că înseamnă a
împărți în două. Bhaga means your share or to split. Deci bhaga înseamnă partea ta, a împărtăși. To split. Then he says bhikshu, which is desiderative, which means a strong desire to split. Și apoi spune bhikshu, care este o dorință puternică de a împărți, de a împărtăși. In Sanskrit, you double the verb and you add a su, so it becomes bhikshu. And so În sanscrită dublezi verbul și adaugi un s și devine bhikshu. he says bhikshu means divorced from their mental afflictions. Și spune că bhikshu înseamnă divorțat de afecțiunile sale mentale, Divided from their mental afflictions. Okay. despărțit de ele. Which means all monks and nuns should be totally stable and happy. But anyway, Asta înseamnă că toți călugării și călugărițe ar trebui să fie stabili și fericiți, dar în fine. pretty much, they're working on it. În mare parte lucrează la asta, They're working on it. So he explains bhikshu, and they come in a așa că explică bhikshu. mahasangena, right? In the form of a great number of sangha. Then he says, "Did you know what sangha means?" Și vine într-un număr mare de sangha și apoi îl spune, dar știți ce înseamnă sangha? And I always assumed it was SAM, which means together, and Eu mereu am presupus că este SAM, care înseamnă împreună, GA, which means to come together. și apoi un GA, care înseamnă împreună. And the Greek word synagogue comes from that. Și cuvântul grecesc sinagogă vine din această rădăcină. So sangha and synagogue are related, but there's a Sangha și sinagogă sunt înrudite. problem because the G is GHA. Dar este o problemă pentru că G-ul are și H, este GHA. And that GHA in Sanskrit is the verb for hun. It comes from hun, which means to strike or to cut. Care în sanscrită înseamnă a vâna, a lovi. Ahimsa comes from that. Ahimsa vine din asta. The word gun comes from that. So hun means to hurt somebody. So Kamalashila is concerned that it's GHA, and he says, Așa că Kamalashila se gândește că există, că aici este scris GHA. you got to understand, when you have a strong group of practitioners together, Și trebuie să înțelegeți, atunci când aveți un grup important de practicieni împreună, nobody can hurt them. nimeni nu le poate face rău. Sangha. Sangha. Okay, yeah, I like it. Mi-mi place foarte mult. It's really cool. Then he says, why we call it Mahasangha? Și de ce îi spunem Mahasangha? Either because there's a lot of people there, or the monks and nuns who are Ori pentru că sunt foarte mulți oameni acolo, there, the group, the community is tight. sau pentru că această comunitate de călugări și călugărițe este unită. So it's not only a lot of monks and nuns and Nu e doar vorba că sunt mulți, students, but they're tight. They're dar sunt și uniți. strong. Maha. Sunt puternici împreună. Maha. They're big because they're strong. They're tight. They work together. Okay, so they Lucrează împreună, sunt măreți pentru că sunt uniți. showed up. Then they Așa că ei au venit acolo all come over to Lord Buddha, and it's not clear, but it seems like he taught the whole sutra in a state of meditation or something. și apoi toți s-au apropiat, toți au venit la Buddha și nu este clar, dar pare că el a predat toată sutra dintr-o stare de meditație. Like the Heart Shinjing, similar. Okay, so Precum și sutra inimii. first everybody comes and each monk puts his hand on the feet of the Buddha. Each Mai întâi, fiecare călugăr se apropie și își atinge fruntea de picioarele lui Buddha monk touches their head to the feet of the Buddha, and then they circle the Buddha 3 times. și apoi merg în prejurul lui Buddha de 3 ori, Which is respectful, okay? care se face în semn de respect And then they sit down. și apoi se așează. So this is showing respect to the teacher. And Asta denotă respect pentru profesor, pentru învățător. American people freak out if the people are prostrating to the teacher. They say, "Oh, this is a cult," and they say,
americanii se sperie când văd asta, când văd că studenții fac prosternări în fața învățătorului, spun că este un cult. But it's very normal for Buddhists to show respect to a teacher. Este foarte normal pentru budiști să arate respect față de învățător. And it's very necessary, okay? Și este foarte necesar. So I will say the Americans just have to get used to it. Așa că voi spune că americanii trebuie să se obișnuiască cu asta. You know, we are not what they were before. We're different. It's a new thing. And we do some other things, and they're okay. They don't hurt anybody. Noi suntem ok, nu facem chiar ce se făcea înainte, nu fac rău nimănui, toate aceste lucruri. You bow down to your teacher. This is the Buddhist Face prosternare în fața învățătorului tău. custom. Este o tradiție budistă. But because of the other thing, we don't want to freak people out. You can just go like that. Dar pentru că nu vrem să speriem oamenii, putem să facem pur și simplu așa. You know, if the people are all going to freak out if you get down on the floor, then you Dacă oamenii se vor speria pentru că face o prosternare pe podea, should respect you shouldn't mess up their crystal lake. atunci ar trebui să ai grijă de mintea lor să rămână precum un lac limpede cristalin. Okay. All right. Then one of the monks whose name is Subhuti, Apoi unul dintre călugări pe numele Subhuti, which in Tibetan is Rabjor, care în tibetan este Rapjor. we had a Mongol monk in New Jersey named Rupjor. Am avut un călugăr mongol pe numele Rupjor. And it's a corruption of Rabjor. And Și l-au corupt pe termenul lui Rapjor. he stands up and he drops his sen. Okay, watch Gyaltse. No, just this mainly this one. So he drops the robe from his right shoulder. Și Subhuti se ridică și își lasă își dă la o parte șalul de pe umărul stâng. Which is called salabam. He drops the shawl, which is a sign of respect. Care este un semn de respect. So it means he's going to ask a question. Înseamnă că urmează să pună o întrebare. So he drops the shawl. He goes down on his right knee. Așa că își lasă jos șalul de pe umărul stâng și stă pe un genunchi. Coboară pe un genunchi. Genuflex. He kneels down. And then he joins his palms. So these are three customs for și își unește palmele la inimă. Buddhist who's going to ask a question. Acestea sunt cele trei obiceiuri ale unui budist care urmează să pună o întrebare. Okay, they drop like you're not allowed to wear a hat. Nu ai voie să porți pălărie. You know, you take off your hat or you drop your sen, and then you go down on your right knee, and then you join Dai jos pălăria sau îți dai jos șalul de pe umărul stâng, după aia te pui în genunchi și îți aduci palmele împreună. your palms. And in Buddhism, we put the thumbs inside. Și în budism aducem degetele mari înăuntru. That's another thing you can fight with Hindus about if you want to. Acesta este un alt lucru pe care puteți să-l dezbateți cu cei din Hindu. Okay. It means my hands are not empty. I have something to offer. Înseamnă că mâinile mele nu sunt goale, am ceva de oferit. Okay. And then he asks the question. Okay, but Și apoi el a pus o întrebare. the whole scene, the Master Kamalashila says, the whole point of everything in this sutra has a purpose. Dar toată această scenă, Maestrul Kamalashila explică că totul are un scop. Everything that happens in the sutra has a purpose. Tot ce se întâmplă în sutra are un scop. If you have a really good training in Buddhism, this sutra is a lam rim. Dacă aveți o instruire foarte bună, atunci vă dați seama că această sutră este un lam rim.
Everything is happening for a reason, in order. Totul se întâmplă dintr-un motiv cu un scop, într-o ordine anume. You know, and if you can follow the Buddha's, you know, LSD mind, you know, Și dacă puteți urmări mintea lui Buddha, there's a reason why everything's happening. You know, it's nothing există un motiv pentru care toate se întâmplă în această ordine. extra. Nothing's by accident. Nimic nu este în plus, nimic nu este din întâmplare. You must respect the teacher or you won't get any teaching, okay? Trebuie să respecti învățătorul sau nu vei primi nicio învățătură. You can't go there and say, "Oh, hi, how you doing, man?" You Nu know, poți să te duci acolo și să spui, oh, bună, ce faci? like you have to be respectful. Trebuie să fii foarte respectuos. And after many years, I lived with my teacher for 25 years Iar eu am locuit alături de învățătorul meu timp de 25 de ani, in the same house. It's hard to be respectful when you în aceeași casă. live with somebody all the time. Este greu să fii respectuos atunci când locuiești cu cineva tot timpul. Anyone who's ever been married knows that. Și toți cei care au fost vreodată căsătoriți știu asta. And it was hard for me to be respectful all the time. And Și era dificil pentru mine să fiu respectuos tot timpul. then one day I realized respect is not outside, it's affection. Și apoi, într-o zi, am realizat faptul că respectul nu este ceva extern, ceva ce arăți în mod extern, este ceva din interior, este afecțiune. It's affection. We were like an old married couple. Noi eram precum un cuplu bătrân, un cuplu căsătorit de mult timp. You know, he'd say, I'd say, Eu spunea, That means I feel like having a tea. Asta însemna că avea chef de un ceai. That means give me a break. I'll make one in a while. Iar eu îi spuneam că lasă-mă puțin, o să-ți fac unul în curând. But there's an affection to the whole thing, okay? Dar există afecțiune în toată această comunicare. So I think respect without affection is, to me, it's hollow. I don't Deci cred că respect pentru această afecțiune, like it. These people who are like, oh, Lama, you know, respectul care este uneori arătat poate fi superficial, cum sunt acei oameni care continuă, spun, oh, lama. you know, and then you say, would you mind putting a curtain on these 2 windows by tomorrow? Și apoi spui, te-ai supărat dacă ai pune o perdea aici până mâine? And they're like, no, I'm busy. And then it's not respect. Și apoi îi spun, nu n-am chef. Okay, Seiji, you got Atunci nu este respectos. that? You and Nick? Seiji, poți să te ocupi de asta tu și cu Nick? A couple of thumbtacks and nothing fancy. And then there's an affection. They're like, yeah, cut me some slack, Geshe-la. Like, let me do it by the day after. Okay. Și apoi există niște afecțiune. Ok, Geshe-la, dăm puțin timp și o rezolv. But there's a sweet relationship Dar există o relație foarte frumoasă. and not this sterile respect without affection. Și nu acest respect fără afecțiune. Okay. So the point here is that before a teaching can happen, the student must show some affectionate respect for the teacher. Deci ideea este că înainte ca o învățătură să poată să aibă loc, trebuie ca studentul să arate respect față de învățător. Okay, and that might involve, you know, making a dirty joke or something. That's okay. Și asta poate implica chiar și o glumă porcoasă. You know, Asta e în regulă. like a poo-poo joke or something. You know? Sau o glumă cu caca. That's okay. That's better than this if you're nervous and Asta este mai bine decât dacă ai face aceste semne cu palmele împreună, dacă ești agitat possessive, you know, și posesiv of the teacher. față de învățător. That's very unpleasant, you know. But if you're just like, Asta este foarte neplăcut. hey, Geshe-la, you want to go out for a milkshake? Dacă îi spui, hei, Geshe-la, vrei să ieșim la un milkshake? We won't tell anybody. I'm like, Nu vom spune nimănui. yeah, let's do it.
Eu sigur o să spun, da, hai să facem asta. Okay? Ok. Să punem și truc. Ar vrea cineva să spună rugăciune de încheiere? Poate? Da, te rog. Aici este marele pământ, de miros de tămâie și de o pătură de flori acoperit. Mărețul munte, cu cele 4 continente, purtând soarele și luna ca bijuterie. În mintea mea mi le imaginez paradisul lui Buddha și le ofer în dar pe toate ție. Datorită acestei fapte, fie ca toate ființele vii, într-o lume plină de puritate, să locuiască. Idam Guru Ratna Mandalaka Miriatayami. Datorită faptei mele bune, pe care am făcut-o chiar acum, fie ca toate ființele să-și desăvârșească colecția de merite și înțelepciune, și astfel să dobândească cele 2 corpuri sublime, ce numai din cele 2 se înfăptuiesc. Mulțumim frumos, Grațiela. Mulțumim! A fost foarte frumos, interesant. Îți lăsați o zi minunată în continuare. Mulțumim! Mulțumim mult, Roxana! Mulțumim! Mulțumim! O zi minunată! Mulțumim mult, o zi bună! Vă aștept la yoga. Cine vrea. Clar.